Luana Minea și-a dat demisia din Autoritatea Teritorială de Ordine Publică Brașov. Demisia consilierului județean PSD Minea, șefa Crucii Roșii Brașov, vine după implicarea în scandalul de la IPJ, în calitate de denunțător al polițistului Marian Godină, după ce acesta din urmă i-a luat carnetul de conducere unui șofer de la Crucea Roșie care nu acordase prioritate unui pieton. Potrivit lui Godină, Luana Minea, aflată în dreapta șoferului, a încercat atunci să-l intimideze, profitând de calitatea de șef a Crucii Roșii, dar și de cea pe care au ocupat-o până astăzi la ATOP. Vreau să vă comunic că în dimineața zilei acestea, doamna Minea Luana și-a prezentat demisia din ATOP. Am luat notă de această demisie și în ședința noastră de luna viitoare, ședința ATOP-ului, desigur o să luăm act oficial de această demisie. Consider că este o măsură bună, fiindcă de ieri v-am spus, eu nu văd de ce numele ATOP-ului trebuie să fie legat de această dispută care a apărut în cadrul Poliției Județului Brașov. Să n-aibă cineva ideea că, fiind membru ATOP, îți permiți anumite chestiuni care sunt pe lângă lege. În urma reclamației depuse de Luana Minea, agentul Marian Godin a fost chemat la ordin de superior, iar comisarul șef Gheorghe Onofrei, adjunctul șefului Poliției Municipiului Brașov, i-ar fi spus lui Godină că nu-l vede bine pentru că doamna Minea face parte și din ATOPT și că se va duce la domnul Chestor, unde, cităm de pe Facebook-ul lui Godină, are intrare. Și organizația PSD Brașov declară că analizează situația doamnei Luana Minea, care riscă să îi se retragă sprijinul politic pentru funcțiile publice pe care le ocupă, dar poate pierde și calitatea de membru de partid.